Mulțumesc, frate Gavrila. Îi mulțumim Tatălui pentru că suntem încă o dată împreună. Suntem bucuroși să fim pe calea undelor împreună și să avem privilegiul de a învăța din cuvântul Domnului lecții folositoare. Pentru astăzi aș dori să medităm împreună la o lecție pe care am intitulat-o Iisus, prietenul păcătoșilor. Și pentru aceasta vom citi din Marcu, capitolul 2, de la versetul 15 până la 17. Pe când ședea Iisus la masă în casa lui Levi, mulți vame și păcătoși au șezut și ei la masă cu el și cu ucenicii lui, căci erau mulți care mergeau de obicei după el. Cărturarii și fariseii, când l-au văzut mâncând cu vame și cu păcătoșii, au zis ucenicilor lui: de ce mănâncă el și bea cu vame și cu păcătoșii? Iisus, când a auzit acest lucru, le-a zis: nu cei sănătoși au trebuință de doctor, ci cei bolnavi. Eu am venit să chem la pocăință nu pe cei neprihăniți, ci pe cei păcătoși. Pentru a înțelege și a reține mai bine această lecție, am împărțit-o în trei părți. În prima parte, chemarea israeliților la pocăință. A doua parte, condițiile acceptării în clasa fiilor. Iar în a treia și ultima parte, care este rezultatul răscumpărării depuse de Iisus. După cum am citit, printre ascultătorii învățăturilor lui Iisus erau mulți evrei care aparțineau unor clase, cum ar fi farisei, saducei sau vameși. Clasa fariseilor era compusă din acei evrei care se străduiau să țină legea și îi dădeau învățătură din lege și poporului de rând. Despre saducei am putea spune că ei nu țineau legea, nu apreciau scripturile și ei nu credeau într-o viață viitoare. Deci, aceștia erau evrei numai cu numele. Cu privire la vameși, aceștia nu pretindeau a fi sfinți. Trăiau înstrăinați de Dumnezeu și nu erau în armonie cu legea sa. Revenind la clasa fariseilor, aceștia erau corecți pe din afară, dar Iisus, care putea citi în inima lor, în diferite pilde îi arăta că, pentru mulți, era o ceremonie și ascultare pe din afară, care nu pătrundea în adâncul inimilor lor. Mai putem spune despre clasa fariseilor că îi priveau pe vameși ca și cum ar fi neamuri și nu mâncau împreună cu ei.
și refuzau să le fie tovarăși de drum. Dacă clasa fariseilor îl priveau pe Iisus ca un învățător mare, care apăra unele principii morale, mirarea acestor farisei era: De ce nu se alătură el clasei lor? Și mai mult, de ce mănâncă și bea cu vameșii și păcătoșii? Aici am putea răspunde că Iisus nu privea la înfățișarea exterioară, ci la inimă. Deci, nu iubea pe vameși pentru că erau păcătoși, nici nu-i desconsidera pe farisei pentru că țineau legea pe din afară. Astfel, privind la inimă, Iisus aprecia spiritul de care erau conduși indivizii din aceste clase. Un exemplu de fariseu sincer avem în tânărul bogat care vine la Domnul, după cum citim în Marcu, capitolul 10, versetul 17. Tocmai că era gata să pornească la drum, a alergat la el un om care a îngenunchiat înaintea lui și l-a întrebat: Bunule învățător, ce să fac ca să moștenesc viața veșnică? Pentru ce mă numești bun? I-a zis Iisus. Nimeni nu este bun decât unul singur, Dumnezeu. Cunoști poruncile: să nu prea curvești, să nu ucizi, să nu furi, să nu faci o mărturisire mincinoasă, să nu înșeli, să cinstești pe tatăl tău și pe mama ta. El i-a răspuns: Învățătorule, toate aceste lucruri le-am păzit cu grijă din tinerețea mea. Iisus s-a uitat țintă la el, l-a iubit și i-a zis: îți lipsește un lucru. Du-te de vinde tot ce ai, dă la săraci și vei avea o comoară în cer. Apoi vino, ia crucea și urmează-mă. Mâhnit de aceste cuvinte, omul acesta a plecat întristat de tot, căci avea multe avuții. Iisus s-a uitat împrejurul lui și a zis ucenicilor săi: cât de anevoie vor intra în împărăția lui Dumnezeu cei ce au avuții. În cele de mai sus, observăm atitudinea inimii unor farisei, a căror inimă este legată de bunurile acestei lumi, despre care Domnul spune: mai lesne este să treacă o cămilă prin urechile acului decât să intre un bogat în împărăția lui Dumnezeu, versetul 25. Această deosebire între farisei și vameși este arătată de Domnul și în pilda vameșului și fariseului din Luca, capitolul 18, versetul 9. Am mai spus și pilda aceasta pentru unii care se încredeau în ei înșiși că sunt neprihăniți și disprețuiau pe ceilalți. Doi oameni s-au suit la templu să se roage. Unul era fariseu și altul vameș. Fariseul sta în picioare și a început să se roage în sine astfel: Dumnezeule, îți mulțumesc că nu sunt ca ceilalți oameni, răpăreți, nedrepți,
prea curvari sau chiar ca vameșul acesta. Eu postez de două ori pe săptămână, dau zeciuială din toate veniturile mele. Vameșul sta departe și nu îndrăznea nici ochii să-și ridice spre cer, ci se bătea în piept și zicea: Dumnezeule, ai milă de mine, păcătosul. Eu vă spun că mai degrabă omul acesta s-a pogorât acasă s-o potim neprihănit decât celălalt, căci oricine se înalță va fi smerit și oricine se smerește va fi înălțat. De aici vedem pe fariseu zicând: îți mulțumesc că nu sunt un păcătos, ca și toți oamenii. Și nici chiar ca vameșul acesta. Îți mulțumesc că sunt fariseu, că sunt un om drept și că țin legea. Vameșul era cu totul diferit. El simțea greutatea păcatului și nici privirea nu o putea ridica spre cer. Se bătea cu mâna în piept și zicea: Dumnezeule, ai milă de mine, păcătosul. Noi credem că amândoi erau păcătoși și amândoi aveau nevoie de iertare. Dar unul se încredea în faptele sale și nu cerea iertarea, pe când celălalt cerea mila divină, dându-și seama de mulțimea păcatelor și neputințelor sale. De aici învățăm că lui Dumnezeu îi plac oamenii care își recunosc starea păcătoasă și se căiesc. Îi place de ei mai mult decât de cei care se străduiesc să țină legea, dar nu-și dau seama de neajunsurile lor, de inimile lor încărcate de egoism și mândrie. Această atitudine greșită a fariseilor o arată Domnul și în Matei, capitolul 9, de la 9 la 13. De acolo, Iisus a mers mai departe și a văzut pe un om numit Matei, șezând la vamă, și a zis: vino după mine. Omul acela s-a sculat și a mers după el. Pe când ședea Iisus la masă în casă, iată că au venit o mulțime de vame și păcătoși au șezut la masă cu el și cu ucenicii lui. Farisei au văzut lucrul acesta și au zis ucenicilor lui: pentru ce mănâncă învățătorul vostru cu vame și cu păcătoșii? Iisus i-a auzit și le-a zis: nu cei sănătoși au trebuință de doctor, ci cei bolnavi. Duceți-vă de învățați ce înseamnă milă voiesc, iar nu jertfă. Căci n-am venit să chem la pocăință pe cei neprihăniți, ci pe cei păcătoși. Astfel, acești farisei, deși se pretindeau că sunt drepți, nu erau așa. Ei erau păcătoși ca și alți oameni, având nevoie de un mântuitor. Deci, acești farisei nu simțeau nevoia de a fi iertați. Nu puteau aprecia iertarea divină acordată numai prin Iisus, care a răscumpărat omenirea din păcat. Deci, dacă cineva nu simte că este un păcătos, că nu are nevoie de iertare, ca și acești farisei,
n-au devenit urmașii lui Isus, pierzând o mare binecuvântare. Prin urmare, cei care îl urmau pe Isus au fost în majoritate vame și păcătoși. Oameni care nu erau religioși, dar care își simțeau lipsurile, dorind a se depărta de aceste lipsuri și acceptând iertarea acordată de Isus prin credință. Putem vedea și în zilele noastre aceste două clase printre creștini. Pentru unii, faptul că aparțin unei biserici ca membri, ei socotesc că le este asigurată mântuirea, mai ales prin faptul că au o moralitate generală, dorind să facă binele, dar ignorând că sunt păcătoși și că anularea păcatului se face numai prin credință în Isus, ca răscumpărător. Alții, din zilele noastre, sunt gata să observe slăbiciunile lor, să le mărturisească și să creadă că iertarea păcatelor și viața veșnică sunt daruri nemeritate date de Dumnezeu, care au la bază jertfa de la Golgota. Credem că poziția celor din urmă va fi apreciată de Dumnezeu și răsplătită cu viață de cel mai înalt grad, fiindcă moștenitori împreună cu Hristos în împărăția sa. În armonie cu această constatare, scrie și Apostolul Petru în 1 Petru, capitolul 5, versetul 6. Smeriți-vă, dar, sub mâna cea tare a lui Dumnezeu, pentru ca la vremea Lui El să vă înalțe. De asemenea, și Iacob scrie în capitolul 4, versetul 6, Dumnezeu se împotrivește celor mândri, dar dă har celor smeriți. Deci, avem îndemnul să ne recunoaștem lipsurile, să luptăm împotriva lor, să credem că Iisus a murit ca noi să avem viață și să trăim în viacul de acum cu evlavie și frică, ducând până la capăt mântuirea noastră. A doua parte a lecției noastre, condițiile acceptării în clasa fiilor. Pentru a aminti aceste condiții, citim în Matei, capitolul 16, versetul 24. Dacă voiește cineva să vină după mine, să se lepede de sine, să-și ia crucea și să mă urmeze. Vedem aici două condiții concrete prin care cineva poate să facă parte din clasa fiilor, și anume lepădarea de sine și purtarea crucii. Pentru a înțelege ce înseamnă lepădarea de sine, vom citi în Luca, capitolul 19, de la versetul 1 la 10. Iisus a intrat în Ierihon și trecea prin cetate. Și un om bogat, numit Zacheu, mai marele vameșilor, căuta să vadă care este Iisus, dar nu putea din pricina norodului, căci era mic de statură. A alergat înainte și s-a suit într-un dud ca să-l vadă,
pentru că pe drumul acela avea să treacă. Iisus, când a ajuns la locul acela, și-a ridicat cu ochii în sus și i-a zis: Zacheie, dă-te jos de grabă, căci astăzi trebuie să rămân în casa ta. Zacheu s-a dat jos în grabă și l-a primit cu bucurie. Când au văzut lucrul acesta, toți cârteau și ziceau: a intrat să găzduiască la un om păcătos. Dar Zacheu a stătut înaintea Domnului și i-a zis: iată, Doamne, jumătate din avuția mea o dau săracilor. Și dacă am năpăstuit pe cineva cu ceva, îi dau înapoi împătrit. Iisus i-a zis: astăzi a intrat mântuirea în casa aceasta, că și el este fiul lui Avram. Pentru că fiul omului a venit să caute și să mântuiască ce era pierdut. Dacă Iisus se îndrepta spre Ierusalim, însoțit de mai mulți credincioși, ca să fie acolo la sărbătoarea Paștilor, trecând prin Ierihon, se întâlnește cu Zacheu. Acest om era mic de statură și dorea să-l vadă pe Iisus și nu putea din cauza mulțimii de oameni ce îl înconjurau pe Iisus. Atunci a hotărât să se urce într-un copac, știind drumul pe care avea să treacă Iisus și mulțimea. Zacheu a auzit de Iisus, așa cum mărturiseau unii, că niciodată n-a vorbit un om ca omul acesta și dorea să-l vadă, să-l audă vorbind. Zacheu nu era fariseu, dar în el se trezise dorința de a-l vedea pe Iisus. El era din clasa vameșilor și avea o stare materială bună. Zacheu, pentru că s-a angajat să colecteze taxe pentru Imperiul Roman, era disprețuit de evrei și socotit dușman al iudaismului. Când a ajuns Iisus în dreptul copacului, l-a chemat pe nume pe Zacheu să coboare, căci avea de gând să intre în casa lui. Zacheu a fost bucuros să accepte ca Iisus să intre în casa lui, chiar dacă unii din mulțime își arătau nemulțumirea ca Iisus să intre în casa unui păcătos. Această nemulțumire sau murmurare era din partea fariseilor, care se credeau mai vrednici de împărăție decât vameșii. Zacheu, auzind nemulțumirea unora pentru a nu-l împiedica pe Iisus să-i fie oaspete, a spus: iată, Doamne, jumătate din averea mea o dau săracilor. Și dacă am nedreptățit pe cineva cu ceva, îi dau înapoi împătrit. Versetul 8. Astfel și-a arătat Zacheu dragostea pentru Dumnezeu și acceptarea lui Iisus ca Domn și învățătorul său. Aici ne uimește răspunsul Domnului la cuvintele lui Zacheu: astăzi a intrat mântuirea în casa aceasta, că și el este un fiu al lui Avram. Versetul 9. Acest răspuns ar indica că toți fiii lui Avram erau potriviți pentru a fi aleși de a deveni ucenici, dar se cereau câteva condiții pentru a deveni astfel. Amintim aceste condiții.
Mai întâi, mărturisirea sinceră a stării păcătoșeniei. Apoi, întoarcerea de la păcat la dreptate. Apoi, acceptarea din inimă a lui Iisus ca mântuitor. Și a patra condiție, străduința de a urma în pașii săi, purtându-și crucea. Dacă Zacheu a îndeplinit aceste condiții, a ajuns un ucenic al Domnului. Credem că condițiile de mai sus sunt aplicabile și astăzi, oricărui individ care caută se apropie de Dumnezeu. Nu este acum necesar ca cineva să facă parte din sămânța naturală a lui Avram, pentru că toți cei ce au credința lui Avram sunt socotiți copii al lui Avram, chiar dacă sunt dintre neamuri. Dacă au venit în relație cu Dumnezeu prin credință în Iisus ca Mântuitor, ei se numesc copii ai lui Avram. Pentru a încuraja pe ucenici să-și folosească ocazia și noi de asemenea să primim întărire și zel în alergare, să citim cuvintele Domnului din Luca, capitolul 16, versetul 16. Legea și prorocii au ținut până la Ioan. De atunci încoace, Evanghelia Împărăției lui Dumnezeu se propovăduiește și fiecare, ca să intre în ea, dă năvală. Dă năvală, adică se sacrifică, luptă cu zel împotriva neajunsurilor păcatului din el însuși. Am ajuns la ultimul punct al lecției noastre, care este rezultatul răscumpărării dată de Iisus la Calvar. Revenim la textul citit mai devreme din Luca 19 cu 10, repetăm versetul. Pentru că Fiul omului a venit să caute și să mântuiască ce era pierdut. Dacă cineva n-ar crede că Adam a fost creat desăvârșit și că a căzut din favoarea divină prin păcat, atunci desigur că ar nega necesitatea unui răscumpărări. Dar din cuvintele de mai sus ale Domnului nostru, reiese că Adam a fost creat perfect. El și-a pierdut perfecțiunea, iar moartea și învierea Domnului au ca scop redarea stării perfecte pe care a avut-o omul împreună cu stăpânirea asupra pământului. Astfel, planul Tatălui nostru iubitor este ca prin răscumpărare să dea omenirii perfecțiunea pierdută, precum și anularea pedepsei cu moartea venită asupra lui Adam și a urmașilor săi. Pentru a înțelege mai bine scopul lui Dumnezeu privind răscumpărarea, să citim câteva texte din Scriptură care arată cu siguranță că valoarea răscumpărării este mare. Mai întâi, Romani, capitolul 5, versetul 19. Căci, după cum prin neascultarea unui singur om, cei mulți
au fost făcuți păcătoși, tot așa prin ascultarea unui singur om, cei mulți vor fi făcuți neprihăniți. De asemenea, mai citim în 1 Timotei, capitolul 2, versetul 6, versetul 5. Căci este un singur Dumnezeu și este un singur mijlocitor între Dumnezeu și oameni, omul Iisus Hristos, care s-a dat pe sine însuși ca preț de răscumpărare pentru toți, faptul acesta trebuia adeverit la vremea cuvenită. De asemenea, citim 1 Petru 1:17, și dacă chemați ca tată pe cel ce judecă fără părtinire pe fiecare după faptele lui, purtați-vă cu frică în timpul pribegiei voastre, că știți că nu cu lucruri trăitoare, cu aur sau cu argint, ați fost răscumpărați din felul de șer de viețuire pe care îl moșteniseră de la părinții voștri, ci cu sângele scump al lui Hristos, mielul fără cusur și fără prihană. Învățătura ce o primim prin scripturile amintite este că fără răscumpărare n-ar putea fi învierea din morți și nici viață viitoare. Deși întreaga rasă a devenit păcătoasă și răscumpărarea este pentru toți, vedem din unele scripturi inspirate că în urma răscumpărării rezultă două mântuiri. Deși ambele se bazează pe răscumpărarea depusă la Calvar, prima mântuire se referă la clasa bisericii, chemată din lume în acest veac al Evangheliei, chemată la o schimbare de natură. Iar când această clasă va fi completă, glorificată prin întâia înviere, ajungând comoștenitor cu Hristos, atunci va începe lucrarea împărăției pentru restul omenirii. Astfel că, în mod deosebit lucrarea împărăției mesianice, care aparține viacului milenar, va începe cu legarea lui Satan, iar cunoștința de Domnul va umplea pământul, ochii orbilor se vor deschide și urechile surzilor se vor destupa, va fi o mântuire la perfecțiune umană, redându-i omului chipul lui Dumnezeu pe care l-a avut Adam la început. Dacă există o deosebire între aceste două mântuiri, cu siguranță că da. Astfel că, în vârsta evanghelică, dreptatea este condamnată, dar în împărăția milenară, dreptatea va fi răsplătită. Dacă astăzi Satan este în acțiune, în împărăția milenară, el va fi legat ca să nu mai înșele oamenii. Pentru a înțelege mai bine aceste două mântuiri, vom citi câteva scripturi. Mai întâi, vom citi în Genesa, capitolul 22, versetul 16 și 17. Pe mine însumi jur, zice Domnul, pentru că ai făcut lucrul acesta și n-ai cruțat pe fiul tău, pe singurul tău fiu,
Te voi binecuvânta foarte mult și îți voi mulți foarte mult sămânța, și anume ca stelele cerului și ca nisipul de pe țălmuri mării. Și sămânța ta va stăpâni cetățile vrăjmașilor tăi. Toate neamurile pământului vor fi binecuvântate în sămânța ta, pentru că ai ascultat de porunca mea. De asemenea, citim în Fapte, capitolul 15, versetul 16. Simon a spus, cum mai întâi Dumnezeu și-a aruncat privirile peste neamuri, ca să aleagă din mijlocul lor un popor care să-i poarte numele. Și cu faptul acesta se potrivesc cuvintele prorocilor, după cum este scris: după aceea mă voi întoarce și voi ridica din nou cortul lui David din prăbușirea lui, îi voi zidi dărâmăturile și îl voi înălța din nou, pentru ca rămășița de oameni să caute pe Domnul, ca și toate neamurile peste care este chemat numele meu, zice Domnul care face aceste lucruri și căruia sunt cunoscute din veșnicie. În Ioan capitolul 3, versetul 29, de asemenea citim: cine are mireasă este mire, dar prietenul mirelui care stă și-l ascultă se bucură foarte mult când aude glasul mirelui. Și această bucurie care este a mea este deplină. Iar în Ioan capitolul 10, versetul 16 citim: mai am și alte oi care nu sunt din staul acesta, și pe acelea trebuie să le aduc. Ele vor asculta de glasul meu și va fi o turmă și un păstor. Vedem deci din aceste scripturi armonia planului divin și binecuvântarea pregătită pentru omenire prin marea îndurare a Tatălui nostru ceresc. Îi mulțumim pentru descoperirea acestor adevăruri minunate și dorim ca fiecare să apreciem chemarea, lucrând până este ziua, la formarea caracterilor noastre, știind că va veni o vreme când nimeni nu va putea lucra. Voi încheia această lecție cu un îndemn din partea Domnului: intrați pe poarta cea strâmtă, căci largă este poarta, lată este calea care duce la pierzare și mulți sunt cei care intră pe ea. Dar strâmtă este poarta, îngustă este calea care duce la viață și puțin sunt cei ce o află. Matei 7, 13, 14. De asemenea, vom citi în Roman, capitolul 12, versetul 11. În sârguință fiți fără preget, fiți plin de râvnă cu Duhul, slujiți Domnului. Bucurați-vă nădejde, fiți răbdători în acaz, stăruiți în rugăciune. Așadar, am învățat câteva lucruri interesante astăzi, și anume cum Iisus este prietenul păcătoșilor, cum a chemat la pocăință pe cei din Israel și cum această chemare a fost apreciată de clasele de jos ale poporului. Apoi, am văzut condițiile necesare pentru a ajunge în clasa fiilor: recunoașterea stării de păcat în care trăim, dorința sinceră de a ne lepăda de păcate, credința în Iisus ca Mântuitor și străduința de a umbla după modelul nostru Iisus. Apoi am învățat cum în urma răscumpărării
mântuirea din vârsta evanghelică pentru biserică și mântuirea omenirii în împărăția de 1000 de ani sunt acest rezultat al răscumpărării depuse de Iisus la Calvar. Dumnezeu să ne ajute să alergăm spre țintă pentru premiul pus înaintea noastră, care este viața veșnică și nemurirea. Amin.